s-a întâmplat, Veronica? Cum ai făcut? Ia mai arată-ne odată. I-am îmbrățișat. Ia, că lumea n-a văzut. Ia, arată. Dar să nu plângi. Nu. Nu. Hai, arată. Cum, Veronica, așa? A uitat și tremură, parcă. Da, și trebuie. Ce, mă? A uitat și tremură. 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 Ne tremură, mă. Marian, parcă, uita, asta Dacă o face. iubește, Dacă o iubește, așa trebuie să fetele tremure bărbatul curate. îndrăgostit în fața Ce ai femeii. zis? Dar tu de ce ai tremurat, Veronica? Ce, ți-au năpădit amintirile? O chinuiesc amintirile. Te-au năpădit? A, știți că este melodia Mă aia. taci odată, mă, din gură, mă lași să vorbesc și eu. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc. Nu mai rezist. Veronica, tu de ce tremuri după ce l-ai îmbrățișat pe Marian? Eu știu, dacă plângea el, tremuram de frică. A, de frică? Dar ce-ți face Eu el? știu, dacă plângi, s-a apucat de boșit. Am înțeles. Cum, Veronica, așa? A uitat și tremură, parcă. Da, și trebuie. Cum, Veronica, așa? A uitat și tremură, parcă. Da, și trebuie. Veronica, ce s-a întâmplat? Nimic. Dar ce? De ce ești așa de abătută? Te-a luat cu tremurat? Ia fă mâna așa. A, uite-o. Mamă, ce n-am văzut-o. Ce ai, măi? Gata, m-am mutat. Veronica, ce ai? Ce plângi, mă? Dar ce ți-a făcut? Face Eu el. știu, dacă plângi, s-a apucat de boșit. Am înțeles. Veronica, ce ai? Ce plângi, mă? Dar ce ți-a făcut? Face Eu el. știu, dacă plângi, s-a apucat de boșit. Am înțeles. Veronica, ce ai? Ce plângi, mă? Dar ce ți-a făcut? Veronica, ce este? Poți să vorbești? Mamă, și tu vrei să lucrezi, în showbiz? Sau tu unde vrei să dansezi acum așa cu plâns? Măi, eu totuși întreb așa, o femeie când pleacă de acasă, și sună pe amant și îi spune, hai vino, hai să mergem împreună la Bărlat, cum ați fost voi, hai să nu se prindă nimeni, hai împreună în autobuz, hai împreună înapoi, hai după aia ia-mă cu mașina, du-mă de aici, că nu mai vreau. Mă, acolo deja e o relație. Eu te întreb acum, tu ești fericită în căsnicia asta? Te-am întrebat de 100 de ori și am să te întreb. Că tu poți să spui de frica lui și a soacră-tii la televizor într-un fel și în inima ta să fie altceva. Zice Tu trebuie să fii tu cu tine sinceră și cu fericirea ta, indiferent de ce spune unul și altul. Îți spui și tu și ne-ai făcut azi? Bă, eu ce O leacă, așa. nu mă interesează pe mine ce-a fost azi. Tu spune-și ce-a întrebat doamna Mirela. Deci întrebarea care ți-a spus-o ea. Păi el m-a băgat și în pista mea. Ce-a făcut? Nu, te-a înjurat? Nu mai zice. Vezi, mai fă. Deci el te-a înjurat azi, da? Dar tu nu mi-ai răspuns mie la întrebare. Tine. Deci, eu te mai întreb o dată. Tu ești fericită cu Viorel? Este Viorel bărbatul pe care tu ți-l dorești alături de tine toată Zice ce viața? simți tu.
emoții, Veronica. Ești? Da. Eu Dar nu de ce ai ezitările astea? Pentru că el de față, cred. Măi, eu cred că dacă Veronica ar fi într-o discuție în care să nu fie Viorel lângă ea, auzi, Veronica facem este altă persoană. Auzi, facem... Veronica, te rog să te ridici în picioare. Și vină mai încoace. Mariene, ești pierdut. Ăsta e din partea mea. Îți mulțumesc. Ăsta, să-l dai lui domnul Marian, dar după ce terminăm. Și ăla. Ai, măi, lasă-mă. Ce ai făcut? Ce ai făcut, Veronica? Așa. Veronica, pentru a doua oară, te cer de soții pentru a doua oară, dacă vrei. Da. Ți plicul și dacă vrea să-l desfac acum. Ce scrie în plicul ăla, îl desfaci cu atenție. Cu atenție, Viorele, mai și ceva. dacă tot face schimb de hârtie, uite, ia și versurile astea. Vezi că mai Poate e și le ceva citești care o de să-ți seară. trebuiască Ia, ăla ia, pentru stai, ce scrie mâine. acolo? Vezi, ai grijă cum Ce îi e scoți. acolo? Așa. E Uite că biletul tremură. de tren. E biletul de tren? Da, stați. Ce? Bilet de tren? Da. S-a luat bilet să te duci? Da. S-a luat bilet până Și acasă? așteptați că mai scrie ceva. Ce mai scrie? În ăla care îl desface acum. Deci Ia nici nu știu cum să-ți mulțumesc pentru Da, că să vezi chiar nu ce-ți știam ce să mulțumesc mă eu fac. acum. Ce scrie acolo? Zi! Unde a dus surdul, roata și mutul iapa, du-te învârtindu-te. Mulțumesc. Ei, băiatule, ăsta ți-e mesajul din partea noastră. Eu ce de Vero? Deci e mesajul din partea noastră. Deci, cu ocazia asta, te rog frumos, deci și biletul care ți l-am luat și cu ăsta, Așa, începând mâine, poimine, când pleci tu, așa. să nu mai vii, chiar dacă vii, să nu mai spui absolut nimic din noi. Păi atunci facem în felul următor, Viorel. Dacă tu ai avut un mesaj pentru mine, am și eu un mesaj pentru tine. Ia să vedem ce mesaj ai tu, ia să văd, chiar mă iubești. Că ai cerut-o în căsătorie a doua oară pe Veronica. Da, pentru că eu am cerut-o a doua oară în căsătorie, pentru că eu am aflat dimineață o chestie și care mie mi-a părut foarte bine. Așa. Și așa că băiatul nu ai șanse. Bine, ok. Atunci îți fac o provocare. Ia spune, să văd ce provocare faci tu. Ia-o tu pe Veronica de soție Da. și eu îți garantez că în câteva luni o să o iei de la mine. Foarte urât asta, Marian. Foarte urât. Nu. Foarte Pentru urât că ce pot să-i dovedesc acest lucru, că Veronica, da, într-adevăr, Viorel o iubește după cum se vede. Ești Dar așa. Veronica nu se va schimba niciodată. Și ați Adică văzut. cum se va schimba? Mereu va avea nevoie de altcineva? Da, tot timpul va avea nevoie Și de va veni ea la tine singură? Nu, n-am să viu. Asta am fost, dar trebuie să fii de prima dată în platou. Băi, Ce să spui? Că ce? Cât de mult să zi el. Păi eu este acum. De ce ai văzut cum mai iau după ea? Da. Păi da, da. Veronica, știi că nu-mi place comportamentul ăsta care îl tragi tu acum. Iar mă bârâi la cap. Păi da, mă, că cum te bărâi la cap? Păi mă bârâi și vorbești mult. Eu ce Ce ți-am rămâi zis? cu mama ta, Viorele, gata. Nici tu n-ai să mai rămâi cu mine. Da? Da? Sigur, da? Sigur. Eu zic să te gândești. Nu mă mai gândesc. Ia spune, dimineața și n-ai făcut? Da, dimineața, cât din el. Și mai mi-ai dat cu pantoful. Dacă nu erau așa și nu Nu te rog, ia-mi cu pantofi, stai cu mine. Ai aruncat cu un pantof după ea? Da.